partea a doua a review-ului tabletei Eboda Essential A300. În linii mari, în acest videoclip vom vedea două benchmark-uri, AnTuTu Benchmark și Quadrant. Apoi, cu ajutorul unui programel, vom vedea exact configurația acestei tablete. Și apoi vă voi arăta cum se comportă tableta când deschidem un Office, un PDF, un PowerPoint, da? Ca specificații esențiale la această tabletă, trebuie să știm că CPU e produs de Rockchip, tip Cortex A9, arhitectură ARMv7, frecvență 1 GHz, RAM DDR3, 512 MB, ROM 4 GB intern, Wi-Fi BGN 802.11, 3G suportă modul extern prin USB. Sunt câteva modele de modemuri pe care le suportă. Acestea sunt specificate și pe site-ul Eboda. Le-am pus și eu într-un review, am impresia. Apoi, LCD-ul este de 7 inch, rezoluție 800x480, touch 5 puncte independente, iluminare tehnologie LED. Aici avem și rezultatele, cât avem 6527. Foarte frumos! Se pare că suntem mult sub HTC One X, dar vom supraviețui pentru niște jocuri și cu această tabletă. Apoi, baterie, capacitate 2800 mAh, autonomie până la 4 ore. 4 ore depinde în ce condiții au costat cei de la Eboda. În timpul jocului jucat intens, o oră, două. Altfel, standby-ul, zic cei de la Eboda, până la 48 de ore, cu foarte adevărat. Acum avem conectivitate, port USB, compatibil cu versiunile 2.0/1.1, TF card până la 32 de GB, mufă căști 3.5, jack, este jack-ul normal, camera frontală VGA 0.3 megapixeli, 640x480 pixeli. În următorul review pe care o să-l fac, o să vă arăt și niște poze pe care le-am făcut și un scurt videoclip. Acum, sistem de operare. Android 4.1, motor de căutare preinstalat, suport video. Avem aici foarte multe formate, printre care H264, MPEG-2, MPEG-4, XVID, DivX, AVI, MP4, Windows Media Video, 3GP, MKV, suport audio MP3, VMA, WAV, OGG, FLAC, ALAC, AP, AAC, AC3, suport foto JPEG, GIF, PNG, BMP, suport fișiere Office, DOC, XLS, PPT, PDF, text, jocuri 3D, redare OpenGL. Greutate produs 292,6 grame. Suntem deja la al doilea benchmark, la Quadrant. O să vă arăt și din lateral cam cum se văd culorile. Veți vedea că la un moment dat voi întoarce tableta pe de o parte și pe de cealaltă. Da? Hai să văd culorile.
De asemenea, trebuie să spun că nu are Bluetooth, în cazul în care asta vă interesa. Wi-Fi-ul este foarte bun, se conectează repede la orice rețea wireless. Nu are 3G. Uneori în timpul jocului se încălzește, dar puțin, nu foarte mult, nu este deranjant. Dar apoi se răcește foarte repede. Și acum Office-ul. În cadrul acestui program am câteva exemple și le voi arăta pe fiecare. Neajunsul cel mai mare pe care îl văd la această tabletă este ecranul, rezoluția. Da, evident, și prețul avantajos pe care îl are, chiar este o tabletă foarte bună. Am rulat câteva jocuri pe această tabletă. Principalele jocuri care le găsim în Play magazin merg foarte bine. Vă voi arăta într-un alt review și câteva jocuri. Thank you.